Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Chiar acest verset ne arată că există lucruri care nu le vezi la prima vedere, dar care le descoperi doar după ce ai sapat adânc. La fel cum în viața, comorile nu le vezi, nu o să te împiedici de un diamant. M-am împiedicat de un diamant, nu este o piatră. Doar dacă îmi spui că ești deja în străzile de aur. Unde sunt străzile de aur, acolo poți să te împiedici de un diamant. Dar aici, în vremea care trăim, nu te împiedici de un diamant. Sau de un bolovan de aur. Da. Comorile trebuie găsite, trebuie cautate. Împărăția lui Dumnezeu trebuie să căutăm. Vorbim, suntem în cartea Esterei, am ajuns la să vorbesc despre vin, de faptul că unii aveau obicei să ia vinul sau alcool pentru că avea impresia că l-a ajutat să fie mai aproape de divinități și atunci au zis ca să luăm anumite decizii, nu putem să le luăm în starea noastră normală de zi cu zi, trebuie să intrăm într-o altă stare pentru a le lua. Deși acest obicei ți se poate părea ciudat, acest obicei ascunde undeva un adevăr. Știi, uneori ce vedem este un principiu bun, dar care a fost denaturat. Un lucru care a fost bun la început, dar în timp a fost denaturat și a ajuns la altceva. Da? De exemplu, ca să-ți dau un exemplu practic, drogurile. Există planta asta, în franceză zicem pavot, nu știu cum se numește în limba romană, dar de care se extrage, să zic, substanța cocaină, da? Era o plantă a care frunze, oameni, să zic, cum se zice, oameni care locuiau în, să zic, în sate, în zonele astea, nu în orașe, luau frunzele și le mestecau în gură și prindeau forță, adică lucrau mai mult decât puteau în mod normal. Și când unii, să zic, din Occident sau din Europa au văzut lucrul ăsta, au zis, dar stai puțin, ce este în planta asta de... Și au descoperit ce este, au căutat și au extras. Și avem acum drogurile și acum omul trimite în organismul lui, dintr-o lovitură, o cantitate din acea substanță care ar fi trebuit să mănânce nu știu câte chile de frunze ca să aibă așa ceva, ceea ce nu se putea întâmpla natural. Deci, frunza în sine e bună, dar s-a denaturat cum se folosește. Și ajungem la oameni care mor și așa care au probleme din cauza drogurilor. Planta în sine a fost bună. Cum a fost folosit după, lacomia după, asta este problema. Deci există lucruri care le vezi, care la bază de fapt există un principiu spiritual, dar apoi s-a dus la altceva. Și cred că acest obicei care ei l-aveau de a gândi pentru a lua decizii bune, trebuie să intrăm într-o altă stare. Și ce ne poate ajuta? Ok, o să ne ajute vinul. Nu încurajez asta, dar ce vreau să spun este la bază. Există un principiu acolo care este spiritual și îl vezi în toată Biblia. Și anume, anumite lucruri se obțin doar când intri într-o altă stare.
asta este un principiu care, de exemplu, Domnul Iisus spune, fii veacului acestuia, sunt mai înțelept decât fiul luminii. Cei care sunt din partea cealaltă au înțeles lucrurile astea de mult. Noi, copiii lui Dumnezeu, văd mulți copii lui Dumnezeu, chiar principiul în sine nu reușesc să le înțeleagă. Cei care sunt din partea cealaltă, de exemplu, cei care practică vrăjitori, vorba nu neapărat vin, dar există, de exemplu, anumite substanțe care le vor lua când vor ei să intre în contact cu anumite duhuri. Ei știu că trebuie să intre într-o altă stare ca să pot comunica și să intre în lumea duhurilor. Pentru ei e simplu, au înțeles asta, practică asta tot timpul. Noi, din nou, nu zic că trebuie să facem ce fac ei. Dar principiul este foarte clar. Ok, hai să-ți arăt principiul ăsta chiar în Scriptură. Moise într-o zi îi spune lui Dumnezeu, Doamne, vreau să te văd. Nu, mai exact zice, arată-mi slava ta. Dumnezeu îi spune lui Moise, un om nu poate să mă vadă și să trăiască. Adică ce cer tu să vezi, nu ai cum să vezi fiind în viață. Cu alte cuvinte, ca să vezi ceea ce cer, automat va trebui să treci într-o altă stare, care se numește nu mai ești în viața pe acest pământ. Da. Asta este un exemplu extrem, dar încep cu acest exemplu extrem, pentru că este important să înțelegem că unele lucruri nu se vor întâmpla niciodată în viața noastră. Dacă nu învățăm ce înseamnă să intri într-o altă stare. Și noi nu avem nevoie de vin. Am citit deja textul data trecută. Nu vă îmbătați cu vin, este destrăbălare, dar fiți plini de Duh. Pentru a intra într-o altă stare nu avem nevoie să ne ajute vin sau spirits. Da? În engleză, spirit se referă la băuturi tari, nu? În franceză se zice spiritueux. Zic, dar stai puțin. De ce băuturile astea tari se numește spirit sau spiritueux sau legat de spiritual? Care este legătura? Nu e la întâmplare. Și în loc să fim doar oameni religioși care zic, nu, băutura nu este bună, nu. Să înțelegi, să stăm și să ne gândim, dar de fapt, de ce au dat numele asta la băutură? Care este principiul în spate? Dumnezeu spune, poporul meu pierde din lipsa de cunoștință. Hai să citesc un text. Deja 8 minute. Și abia am început. Care l-am citit ieri în Samuel. Pentru că dacă iau exemplul lui Moise, și o să-ți dau câteva exemplu, dacă o să apuc. Dacă iau exemplul lui Moise, dacă iau exemplul lui Elisei, unde pot să-ți arăt acest principiu. De exemplu, Moise, Amalek vine și se bate și Moise spune Iosua, du-te și bate-te, du-te și lupte de eu să mă urc pe vârful muntelui și eu să voi mijloci acolo. Bun, Moise, dar de ce te urci acolo? Oară-te aici jos. Pentru că știa că eficiența ceea ce va face va depinde de la ce altitudine se află. Dar era un mod de a ne vorbi de un adevăr spiritual. La fel cum se urca fizic, se urca spiritual. Intra într-o altă stare. Domnul Iisus a făcut multe minuni, să zic, pe dealuri sau la nivelul normal, unde sunt toată lumea. Dar, de exemplu, schimbarea la fața s-a întâmplat doar pe munte.
Există lucruri se întâmplă doar când te urci. Îți dau un alt exemplu. Ilie de 2 ori a poruncit sau s-a rugat și a coborât focul din cer. Dacă te uiți atent, nu a făcut niciodată asta în vale. Prima dată când a făcut asta era pe vârful Carmelului cu porcii lui Baal și Astarte. A doua oară tot era pe vârful unui munte când au venit soldați să-l aresteze. În afară de aceste 2 momente când era pe vârful muntelui, niciodată nu a făcut să coboară focul. Nu e la întâmplare. Ambele momente el e pe vârful muntelui. Există lucruri care le faci doar când ești pe vârful muntelui. Iar vârful muntelui nu înseamnă acum caută Kilimanjaro să te urci pe el. Bine, dacă poți să te duci, aer e mai curat acolo și e liniștit, dacă poți, foarte bine. Dar se referă tocmai la asta. A intra într-o altă stare. A te ridica, a te înalța. Din punct de vedere spiritual sau din punct de vedere al lumii interioare. Nu e nimic ciudat în asta. Dacă te uiți, de exemplu, la atlet care se pregătesc, de exemplu, la Jocurile Olimpice, s-au antrenat un an întreg. Cei care îmi plac foarte mult sunt cei care alergă la 100 de metri. S-au pregătit un an întreg pentru 10-11 secunde. Și totuși, înainte să alerge, îi vezi când trebuie să înceapă, nu să aveți niciunul cu telefon. Nu e timp de telefon. Dacă te uiți la ei, intri într-o stare de concentrare maximă. Se numește a intra într-o altă stare. Și când vorbim de a intra într-o altă stare, există scări. Există diverse niveli. Dar vreau doar să-ți arăt că acest lucru de a intra într-o altă stare nu este doar o chestie care se întâmplă la oameni care sunt interesați de a avea rezultate spirituale. Chiar și în sport se aplică. Se concentrează pentru că ei știu că performanța lor depinde de starea lor de spirit. Sunt sportivi, nu sunt preoți sau nu sunt vrăjitori, dar au înțeles asta. Și noi putem să zicem că ne închinăm lui Dumnezeu cu 0 concentrație. Ne înșelăm. Da, o să zicem că am cântat, dar ce am cântat n-a avut impact. Pentru că uneori un cântec e de ajuns ca dușmanii tăi să fie omorâți, fără să intervii tu. Vedem asta în Biblie. Dar ce tip de cântare? Dacă ești la servici și se întâmplă o situație de urgență și ceea ce normal rezolv în 2 ore, din cauza unei urgențe, trebuie să termini într-o jumătate de oră. Te întreb, mai poți să răspunzi la telefon? Nu. Intri într-o stare, ieși într-o altă stare. Pentru că fără această altă stare de cont și uneori te vei uimi, stai puțin, pe ce faceam în 2 ore am reușit într-o jumătate de oră? Da, pentru că era într-o altă stare. Și e important să înțelegem asta. Și această schimbare de stare e foarte important la rugăciune. Ziceam, ți-am dat repede câteva exemple, pentru că deja știu că timpul înaintează. Ți-am dat repede așa câteva exemple. Dar vreau să mă opresc la Ana. Oricum nu mai am mult timp, dar vreau să mă opresc la Ana. Pentru că Ana nu este proroc. Ana, mama Samuelului, nu este proroc. Nu este Domnul Iisus. Nu este nu știu ce om cu spiritualitate deosebită. Pentru că, din păcate, când se dă exemple la oamenii ăștia influent mari din Scriptură, mulți copii al lui Dumnezeu găsesc scuză spunând că eu nu sunt proroc, eu nu sunt rege, eu nu sunt cutare, eu nu sunt cutare. Și uită un aspect. Toți aceia sunt oameni de același natură ca noi. Cu alte cuvinte, principiile care ei ar trebui să le respecte
pentru a avea rezultate care le-au avut, nu suntem scutiți. Poate nu să fim, da, ca Elie, să fim tot timpul pe vârful unui munte fizic, geografic. Dar principiul care el îl respecta când face asta, niciunul nu este scutit. Un om trebuie să fie izolat ca să se întâlnească cu Dumnezeu. Că te izolezi în bucătăria ta sau pe vârful muntelui, bine, e mai frumos pe vârful muntelui, dar principiul este același. A te izola. A te rupe de tot pentru a fi. Deci, nu trebuie să facem greșeli. Pe stai puțin, asta era Moise, asta era Elie. Și tu ești de același natură ca ei. Și noi suntem de același natură ca ei. Deci, trebuie să respectăm același principii dacă vrem să avem cât de cât rezultatele care l-au avut și impactul care l-au avut. Dar îmi place să iau exemplul lui Ana. Sau Ana, pentru că ea nu este nu știu ce personaj extraordinar. Nu este cineva care face să coboare focul din cer, nu e cineva care face mare să se despartă și așa mai departe. Și totuși, e o persoană oarecare, ca să zic așa. Și totuși, nici ea nu este scutită de acest principiu. Are o problemă care nu se rezolvă ani de zile și poate și tu ai o problemă care nu se rezolvă ani de zile. Se duceau la Ierusalim să se închine. Pentru ani de zile și nu s-a întâmplat nimic. Poate te-ai dus și tu ani de zile la biserică și te-ai și rugat și problema nu s-a rezolvat. Și putem spune, pe atunci se ducea la templu degeaba. Nu se ducea la templu degeaba. Dar ce trebuia să se întâmple la templu când ea se ducea nu s-a întâmplat. Ca să aibă rezolvarea problemei ei. Deci, nu doar mersul la biserică, nu doar mersul la templu rezolvă. Nu, trebuie să se întâmple ceva acolo, la templu. Trebuie să se întâmple ceva cu tine, cu mine, când mergem la biserică. Ca apoi să vedem anumite rezultate. Mereu iau acest exemplu. Poți să te duci la o sală de gym, mai ales că sunt foarte populare acum. Dar probabil acum sunt închise din cauza domnișoară care se plimbă, în fine. Dar poți să te duci într-o sală de forță sau de gimnastică sau cum se mai numește, a fitness. Și fără să ai rezultate. Deși te duci și de 3 ori pe săptămână. Dar când ieși în sală de fitness, dacă nu se întâmplă acolo ce trebuie să se întâmple, nu mersul la sală de fitness, nu că te-ai dus, te-ai îmbrăcat cu nu știu ce, faci 2-3 chestii, te duci, faci duș, ai plecat, am fost la fitness. Nu asta face să apară rezultate. Automat. Trebuie ceva să se întâmple acolo. Și când s-a întâmplat, Ana uite ce zice Biblia. Și o să închei. Se pare că astăzi o să am depășit un pic, dar hai să citesc. Zice așa. Versetul 1, capitolul 1. Citesc textul la sfârșit. Era un om din Ramataim Tofim, din muntele lui Efraim, numit Elcana, fiul lui Jehoram, fiul lui Eliu, fiul lui Tou, fiul lui Tsuf, Efratit. El avea 2 neveste. Una se numea Ana, iar cealaltă Penina. Penina avea copii, dar Ana n-avea. Și când citești asta de zi, zici, pe cum oameni de atunci nu aplica perspectiva ta la ei trăiau într-o altă epocă, noi trăim în alta. Dar ce e mai interesant e să vezi sensul. Pentru că aici este o pildă. Un om căsătorit cu 2 neveste. Una este
una are copii, deci este, cum să zic, fecund, cum se zice. În fine, una are copii și cealaltă nu are. Un om căsătorit cu două neveste. Tu știi că ești căsătorit cu două naturi dacă ești născut din nou? Deci fiecare dintre noi suntem un Elcana. Ok, asta este un alt subiect. Adică natura veche și natura nouă. Da, hai să continuăm. Cel puțin trăiești cu ambele naturi. Versetul 3. Omul acesta se suia în fiecare an din cetatea sa la Silo, ca să se închine înaintea Domnului oștirilor și să-i aducă jertfe. Acolo se afla cei doi fii al lui, Eli, Ofni și Finea, preoți al Domnului. În ziua când aducea, deci Biblia zice, omul acesta se suia în fiecare an, nu lipsa, ca să se închine și să aducă jertfe. În ziua când aducea jertfe, Elcana jertfa, dădea pars neveste sale, Penina tuturor fiilor și tuturor fiicilor pe care le avea de la ea, dar Ana îi dădea o parte îndoită, căci iubea Ana, dar Domnul o făcuse ștarpă. Asta e genul de verset care șochează oamenii. Cum Domnul a făcut asta? Da. Dar exista un motiv și le înțelegem după. Potrivnica ei o înțepat deseori ca să o facă să se mânie, pentru că Domnul o făcuse ștarpă, de se repetă din nou. Să nu, pe e o greșeală aici. Nu, chiar așa este. Domnul o făcuse ștarpă. Și toți ani era așa, ori de câte ori se suia Ana la casa Domnului, Penina o înțepa la fel. Atunci ea plângea și nu mâncă. Ori de câte ori se ducea la casa Domnului, Penina o înțepa. Uneori, ori de câte ori te duci să te rogi, te duci la biserică, parcă vine cineva și te înțeapă. Ori de câte ori cauți să te apropii de Dumnezeu, vine Penina și te înțeapă. Și tu credeai că mersul la biserică, rugăciune, avea să aducă rezultate, dar vezi că aduce plânsăte. Nu e singur, nu e singur în această situație. Ori de câte ori se suia Ana la casa Domnului. Deci Ana de mai multe ori s-a dus la casa Domnului, dar problema ei nu s-a rezolvat. Oh, Seigneur. Ok. Până într-o zi, ajungem la versetul 10. Și Ana se ruga Domnului cu sufletul amărât și plângea. Ea a făcut o jurință și a zis, Doamne, Dumnezeu știrilor, dacă vei binevoi să cauți pe întristarea roabei tale, dacă îți vei aduce aminte de mine și nu vei uita pe roaba ta și dacă vei da roabei tale un copil de parte bărbătească, îl voi închina Domnului pentru toate zilele vieții lui și breci nu va trece peste capul lui. Ok. Asta este o jurință care o face. Dar un lucru care nu se menționează este că face această jurință, dar o face într-o stare. Și asta schimbă totul. Nu o face doar așa. Ea este într-o stare diferită. Uite ce zice Scriptura. Ana vorbea, versetul 12, fiindcă ea stătea multe vreme în rugăciune înaintea Domnului, Eli se uita cu băgare de seamă la gura ei. Ana vorbea în inima ei și numai buzele se mișca, dar nu i s-a auzit glasul. Eli credea că este beat. E clar că nu se ruga genul puncte, nu o să zic. Că de obicei când zic asta unii se supără. Dar clar nu se ruga în modul obișnuit. El era un preot în vârstă. A văzut tot fel de oameni venind la templu să se roage. Dar dacă se uite la o femeie și zice ea este beată și când de fapt nu este beată, îți spune că Ana se ruga într-un fel care el nu a mai văzut în viața lui de preot. Și uneori asta este problema.
ne rugăm la fel cum ne-am rugat de 10 ani, de 15 ani, de 20 de ani de când am întors la Dumnezeu. Când anumite probleme, anumite situații cer altceva. Cer un alt fel de rugăciune. Cer o rugăciune la un alt nivel. Ucenicii Domnului Iisus, cei 12, proprii lui ucenici, ei n-aveau nevoie de translator, de traducător, de comentarii biblice. Nu. L-aveau cuvântul făcut trup. Și totuși, într-o zi, au zis, s-au rugat pentru un copil. Demonul a zis, nu plec. Nu plec pentru că voi era ceva care trebuia să fie în voi, care nu văd acum. Nu plec. Și când Domnul vine, zice, ei spun, Doamne, dar de ce n-a plecat? De ce n-am reușit? Zice, acest soi, numai cu post și rugăciune. Deci există provocări, probleme care cer de la tine mai mult decât ai de obicei. Ana a răspuns, versetul 15. Versetul 14 și a zis, până când vei fi beată, du-te și te trezește. Deci știi de ce vorbește așa? Ana era într-o altă stare. Apoi poți să citești mai departe, dar mă interesează versetul 19. Nu, versetul 18. Ea a zis să capete roaba ta, trece înaintea ta. Și femeia a plecat, a mâncat și fața ei n-a mai fost aceeași. Pentru că când se ruga ea mult înaintea Domnului, a intrat într-o altă stare. Când a ieșit de acolo, ceva s-a schimbat. Asta, da, rugăciune. Știu că nu ne rugăm tot timpul așa. Dar trebuie să înțelegem, la fel cum data trecută am vorbit că există ospăt și ospăt. E un lucru să fiu invitat la un ospăt de 180 de zile, unde vezi și ce are rege în visterie, și altceva să fie invitat 7 zile în curtele regiului să mănânci ceva. Deci, ambele se numesc ospăți, dar sunt complet diferite. Tot așa există rugăciune și rugăciune. Și uneori tu aduci rugăciune 1 și problema zice, nu, eu ca să plec trebuie să aduci rugăciune numărul 7. Adică o altă dimensiune de rugăciune. Îți spun asta pentru a te încuraja. Și anume, poate problema ta n-a găsit încă rezolvare. Nu pentru că nu există rezolvare, dar pentru că există un tip de rugăciune, un mod de a se ruga, care nu ai făcut încă. Și asta este o veste bună. Pentru că înseamnă că este speranță. Înseamnă că azi, înseamnă că mâine, poate vine o zi și tu vei intra în templu, vei intra în biserică, vei intra în camera ta și vei sta mult timp înaintea Domnului. Și problema nerezolvată de ani de zile va găsi rezolvare. Și chiar dacă nu pe moment, dar faptul că ai stat mult timp înaintea Domnului, vei pleca de acolo cu o față schimbată. Și știi că problema este în curs de rezolvare. O Dumnezeu să te ajute. Dar nu avem nevoie de spirits, acele băuturi numiți spirits. Dar avem nevoie de rugăciune înaintea Domnului, uneori chiar mult timp, pentru a intra într-o altă stare în care găsim rezolvare la probleme care poate ani de zile nu am reușit să găsim rezolvare la ei. Dumnezeu să te binecuvânteze.